Hello! Astăzi revin, răcită ce-i drept, cu un clip cu produse preferate, preferatele lunii februarie. Oficial a venit primăvara, sper să avem o primăvară superbă. Chiar îmi doresc să devină din ce în ce mai cald, și așa e cald afară, soare, dar îmi doresc să nu ne trezim în mijlocul lunii, nu știu, aprilie, așa cum s-a mai întâmplat, să ningă. Sper să vină căldura. Înainte de a începe clipul, vreau să vă menționez faptul că, după cum spuneam, sunt răcită, sper să nu vă deranjeze vocea mea, sper ca nici pe mine să nu mă deranjeze, pentru că m-am mai apucat așa să nu mai am voce și îmi doresc să reușesc să duc până la capăt clipul ăsta și să am voce și la final să nu mă doară gâtul. Să ne rugăm, oricum sunt pregătită pe aici cu gripovit, siropul și bomboane de gât. După aceea, dacă vă place machiajul pe care îl port astăzi, mai ales ochii, pentru că probabil ei ies cel mai tare în evidență, să știți că mâine dimineața apare tutorialul în care vă arăt cum realizez acest machiaj. E un machiaj destul de nebun, dar am avut chef de culoare, am avut chef de farduri roșiatice, mov și asta mi-a ieșit. Așa arată. Deci dacă vreți să vedeți cum l-am realizat, ce produs am folosit, stați cu ochii mâine dimineață pe canal sau, mă rog, când aveți voi timp, dar să știți că mâine dimineață pe la 7 clipul este pe canal, după cum v-am obișnuit aproape de fiecare dată în fiecare luni, cu câteva excepții. După aceea, ce ar mai fi de menționat, coșul de fructe de acolo n-are neapărat un sens, adică nu o să apară nimic din el în favorite, deși mănânc citrice non-stop, dar l-am pus acolo pentru culoare. Plovărul pe care l-am pe mine este de pe Dress Lily. Să gândesc ce m-ați mai putea întreba. Părul meu nu stă extraordinar astăzi, așa că m-am gândit să-l prind și nu pot să zic că mă deranjează. Fruntea mea este în evidență, dar nu este o problemă. Bun, hai să trecem la favorite. După cum spuneam, acum în prima parte o să vorbim despre produse cosmetice, după care în ultima parte o să vorbim despre Netflix. Așa că stați și voi ori tot clipul așa cum vă recomand eu, ori puteți să dați pe la sfârșit să vorbim doar despre seriale și chestii, dar după cum spuneam, dacă vreți să auziți despre produse faine și părerea mea despre ele, rămâneți cu mine. O să încep cu primul și singurul produs de păr pe care l-am, și anume acest ulei de la Oriflame, din gama Eleo Night Elixir. Din ce știu eu, gama asta Eleo este una foarte fancy de la Oriflame, ce am mai auzit și pe la diferite fete, fiind că eu nu prea sunt cu Oriflame-ul și Avon, mai mult aud și eu de pe internet, de pe YouTube mai ales. Mă uitam acum ceva timp la multe unboxing-uri, între timp nu prea am mai urmărit, dar știu că am prins lansarea. Mă uitam la un clip în care era lansarea acestei game și e foarte fancy. Deci probabil este și destul de scump. Acest ulei a intrat în colecția mea destul de recent, probabil cândva prin luna... în ianuarie, sigur în ianuarie. Am fost destul de sceptică la început, mai ales atunci când vezi că scrie pe el că este un ulei de noapte pentru păr, ceva ce eu nu am mai avut, n-am mai auzit, și eram așa gen, ok, nu știu exact ce va face, dar hai să-l încercăm. L-am aplicat primele dăți seara, așa cum recomandă și ei, după care am început să-l aplic uneori ziua, în momentul în care știți că eu mă piept în dimineața, și după aia mi-aplic un ulei ca să-mi netezească părul, pentru că părul meu face, așa se face, este, are cumva textura părului creț, părul meu nu e creț, dar are textura lui, adică e foarte frizzy, e extraordinar, și uleiul întotdeauna potolește părul. Vreau să vă zic că acest ulei seamănă foarte, foarte mult cu cel de la Balea, acela din DM, uleiul meu preferat, după cum știți, seamănă extrem de mult pentru că amândouă sunt foarte groase, și sunt senzaționale. Ăsta, sincer, cred că îmi place un pic mai mult decât acela. Nu vreau să bag mâna în foc. Ideea este că chiar m-a impresionat în ultimul timp și de fiecare dată când voiam să-mi aplic un ulei, mă duceam spre altele, dar imediat mi se muta mâna după acesta, pentru că îmi place foarte mult. Este un ulei gros, un ulei care hrănește foarte bine părul, potolește, îl așează, intră bine în păr. Dacă nu vă place să aveți, nu știu, dacă să zicem vreți totul să vă dați cu ulei, dar nu vreți să aveți ideea aia de păr destul de neted, puteți să vă dați cu el seara și până dimineața se absorbe mai bine, dar mie îmi place să-l aplic dimineața pentru că îl ador și aplic de obicei o pompiță și un pic pentru că am părul destul de lung. Cu cantitatea puteți să jonglați, dar vreau să vă zic că chiar îmi place acest ulei și sunt destul de șocată pentru că nu aveam foarte mari așteptări. Este un ulei de păr care chiar merită băgat în seamă. Oriflame, bravo, mișto, mișto, mișto de tot. Rămânând la capitolul uleiuri, am și un ulei de cor pe care vreau să vi-l arăt, care e tot de la Oriflame. Ia uite, Oriflame în luna aceasta la capitolul uleiuri ne-a uimit maxim. Și voiam să vă menționez acest ulei de corp. Este Swedish Spa Mirror Ocean Body Oil. Mamă, deci uleiul ăsta de corp, vedeți că îmi pierd vocea, mi-a schimbat un pic mai mult percepția despre ce înseamnă un ulei de corp. Eu îl foloseam până acum pe cel de la Helmi Plant pentru corp, cred că se numește Dry Oil sau ceva de genul, și eram mulțumită cu acela, mi se părea ok. Ei bine, ăsta este de 10 ori mai fain. Arată foarte bine ambalajul, așa că big like Oriflame, chiar mi se pare că e foarte fain. Am folosit destul de mult din el, este un ulei care este mai gros ca acela și miroase a o zi la mare.
Minunat. Miroasea combinația între apă sărată, briza mării, loțiunea cu protecție solară, ceva în zona aia, nu știu. Te duce imediat cu gândul acolo. Nu știu cât miros o să simte acum. Nu, se simte. Băi, deci e foarte mișto. Este un ulei destul de grosuț, după cum ziceam, care face pielea să arate foarte bine, care rămâne, lasă puțină peliculă pe piele, dar pe mine nu mă deranjează deloc, pentru că îmi place ca după ce mi-aplic un produs să treacă 2-3 ore și în continuare să simt că am pielea hidratată, că dacă mă dau cu ceva și peste, nu știu, o oră nu mai am nimic pe piele, de ce m-am mai dat, n-are niciun sens. Acest ulei chiar mi se pare fain, este o recomandare de-a mea. Super fain și probabil că la vară, nu știu cât de suportabil va fi, dar seara combinat cu un pic de iluminator lichid aplicat pe piele o să arate minunat, abia aștept și până atunci îl folosesc pe corp după duș. Foarte bun acest ulei. La acesta am păstrat și cutia. Îmi place mult de tot. Serios, chiar de asta am și păstrat-o. Nu e foarte practică, pentru că mereu când vreau să folosesc trebuie cu mâinile ude să-l scot din cutie. Nu e foarte plăcut, dar e foarte frumoasă. Cam astea sunt recomandările mele la capitolul păr și corp. Acum trecând la față, să o luăm logic. Tot de la Oriflame. Wow, deci până acum am 3 produse Oriflame, nici măcar n-am realizat. Acum mă uit pe ele și îmi dau seama. Am acest gel de curățare de la Nov Age Refining Foaming Gel Cleanser. Are 200 de mililitri și în gen nu știu cu este targetat neapărat. Să găsesc niște română nu văd, rusă, ne putem descurca. Am găsit română. Gel pentru curățarea feței, se spumează, se clătește, a se evita contactul direct cu ochii. Nu văd să scrie pentru ce tip de ten este, dar este un produs care chiar îmi place foarte mult. Gama asta Nov Age, la fel, știu că e mai scumpă la Oriflame, dar e chiar fain. Deci, eu vin dintr-o perioadă în care am folosit numai produse de curățare care m-au dezamăgit, fie că mi-au făcut iritații, fie că mă plictiseau teribil, fie că nu curățau bine fața. Ăsta este ca o gură de aer proaspăt. Vine cu pompiță, e ușor de dozat, este transparent, are un miros neutru, curăță bine fața, de obicei îmi aplic o pompiță pe toată fața și încă o pompiță pe burețelul coniac, mă spăl bine, nu lasă nicio periculă, în unele zile mi se pare că rămâne parcă un pic fața lipicioasă, dar nu știu exact care e ideea, se clătește ușor, nu mă ustură ochii, eu spălându-mă și pe ochi cu el. Este unul dintre gelurile de curățare cele mai bune pe care le-am încercat eu. Este, cum ziceam, scumpicel, dar până acum cred că am consumat cam până aici, din ce îmi dau eu seama cum văd în lumina asta. Și chiar e fain. Și cred că poate fi folosit de toate tipurile de ten. Sincer, nu trebuie să ai un anumit tip de ten, pentru că curăță fără să usuce excesiv, dar nici nu este foarte blând, adică prea blând să zici că îți mai rămâne o senzație pe piele de față necurățată. Loțiunea mea tonică preferată este aceasta de la Clara. Aoleu, sper că n-am spus Clinique prin clipurile trecute, că l-am mai prezentat-o. Nu, e Clara Paris. Vedeți ce franțuzoaie că sunt? Toning Lotion. Așa, care nu are alcool, este pentru ten normal spre uscat și are camomil, care astea erau gălbenelele, cred, sau mușețelul. Mereu le încurc. Ideea e că orice ar avea ea este o loțiune tonică foarte faină, problema e că e parfumată. Ăsta e singurul dezavantaj și un ten sensibil nu cred că s-ar bucura foarte tare de acest lucru. Capacul ăsta la fel, nu înțeleg ce-i cu el, de ce e atât de mare, n-am înțeles. Și vine cu pompiță și poți să-l aplici în mai multe feluri, poți să-l pui pe o dischetă, poți să-l pui pe palme, poți să-l pui într-un recipient cu pompiță din aia să sprezi pe față. Eu așa îl folosesc și vedeți că am aici un butoi de 400 de ml, am folosit deja o grămadă din el, pentru că e foarte, foarte, foarte fain ca produs, el fiind o ia loțiune tonică, înțelegeți voi. Eu n-am crezut foarte mult timp în loțiuni tonice, pentru că mi se păreau inutile, chestia aia cu ți se închide, nu, ți se închid pori și ți se neutralizează pH-ul sau ceva de genul, nu m-a impresionat niciodată, a venit puf cu noi, așa, și cumva mi se părea că, nu știu, loțiunea tonică e pentru un ten gras, dacă ai probleme cu tenul gras, să ai coșul și chestii de genul, te ajută o loțiune tonică cumva astringentă, cu tot felul de ingrediente, mă rog. Dar odată ce am încercat acest produs, am zis, ok, love it, mi se pare absolut perfectă, mi se pare că aplicat după ce te speli pe față și lăsat un pic să intre în piele, favorizează absorpția produselor pe care urmează să le aplici, adaugă un plus de hidratare, calmează, e un produs foarte, foarte bun, favoritul meu luna aceasta. După aceea a căzut un produs, evident, aleșinat. Urmează să vă vorbesc despre un produs care îmi place la nebunie și anume această cremă de la Kiehl's Ultra Facial Moisturizer for All Skin Types. Când văd pe o cremă sau pe un fond de ten sau pe un produs în general că e pentru toate tipurile de ten, cumva mă descurajează pentru că mă gândesc, băi, nu prea bine, pentru că eu n-am aceleași nevoi ca un ten gras și cu siguranță și el are total alte nevoi.
și nu ne-am potrivit absolut deloc în ceea ce privește o cremă, un fond de ten și chestii de genul. Și mă gândeam, zic, băi, hai să vedem cum este. Și într-adevăr, mie nu mi se pare că se potrivește tuturor tipurilor de ten. Pentru mine, tenul uscat, normal spre uscat, merge foarte bine pentru că lasă un finish uleios, hidratat, lucios, care rămâne pe piele, deci nu intră în piele și după aia peste ora ai tenul extrem de uscat. Hidratează, cum ziceam, foarte bine, se întinde, n-am avut probleme, nu are un parfum foarte puternic, nu are parfum aproape deloc. Ia să vedem. Nu, aproape miroase cremă, miroase ingrediente, ingrediente cosmetice, știți la ce mă refer și la acea nebunie. Pentru un ten gras, vă zic eu, nu cred că s-ar potrivi decât dacă nu vă deranjează aspectul acela lucios sau dacă vreți să o folosiți seara. Eu o folosesc de obicei dimineața pentru că pentru seara am alte produse pe care o să le vedeți, cred că în favoritele lunii martie, pentru că vreau să le mai testez un pic, n-am vrut să mă arunc direct să le bag în favorite, dar... mi se pare un produs foarte fain care îmi pregătește tenul pentru machiaj, care este suficient de sine stătător și care nu are nevoie de alt produs care să-l completeze la nivelul hidratare și împreună cu acest produs, stați că apucam și o pensulă, se potrivesc foarte bine, se înțeleg și mi-ajută foarte mult tenul, până la urmă asta și contează. Hai să vă arăt și un parfumel. Eu am aici un parfumel de la Peek & Dazzle, are, uitați, în interiorul acestei chestii foarte drăguțe, are un loc în care poți tu să spui parfum. Deocamdată în acest flacon am... un parfum despre el vreau să vă vorbesc în sine, pentru că acest recipient, da, îmi place și el, cred că o să fie fain când o să plec prin diferite locuri și o să pot să-mi pun parfum aici. Parfumul care se află în interior este Versace Bright Crystal, este varianta aceea de la Versace care e roz, o să vă pun o poză pe aici. Nu știu, de când am primit acest produs, am rămas impresionată de miros, dar cumva am... oh, e minunat! Am tot folosit alte produse, dar am mers într-o zi și am mirosit acest parfum în magazin și mi-a reamintit cât de mult îl ador. Am ajuns acasă și m-am pufăit cu el și de atunci m-am tot dat cu el. Stă aici lângă celelalte parfumere și îl ador. Mi se pare potrivit pentru toate anotimpurile, mi se pare un parfum dulce, dar floral, sexy, feminin, diferit față de orice am simțit eu. De serios, nu cred că seamănă cu nimic. Și îmi place la nebunie și o să-mi pară tare rău când îl termin, dar pe viitor cred că ăsta este primul parfum pe care mi l-aș dori, pentru că miroase senzațional și chiar mă regăsesc în el și mă face să mă simt mult mai feminină atunci când îl port, dacă tot eram dată cu parfum. Și un mega super extra avantaj pentru mine este faptul că îl simt pe mine toată ziua. Eu, nu știu, cu 99% din parfumuri am această problemă, mă dau cu parfum, după aia peste o oră dacă mă întreb cu ce m-am dat sau dacă îmi spui, băi, îți mai simți parfumul, răspunsul este nope, nu mai știu, nope, nu-l mai simt. Peste al simt. Și îl simt pe haine și a doua zi, și în păr, și a doua, și a treia zi, rezistă foarte bine, miroase foarte bine, e, uite, deci nu știu, mă uit afară și văd soare și mă gândesc că merge foarte bine pentru o zi însorită, dar... dacă ar fi zăpadă, ar merge foarte bine și pentru o zi din asta. Mi se pare un parfum minunat. Mirosiți-l. N-am auzit nimic de la nimeni despre el, dar vă zic eu, e senzațional și e diferit și e plăcut. Super mișto. Trecând la capitolul machiaj, vreau să menționez acest burețel care stă într-un suport superb. Este un suport din magazinul Miniso. El, suportul în sine vine cu un burețel care nu e foarte bun, dar suportul e superb și protejează burețelul. Vedeți că burețelul meu este murdar și văd că are și niște pix pe el, nu știu cum a ajuns acolo. E murdar pentru că fiind răcită și suflându-mi nasul, pe timpul zilei mai fac chestia asta și mi-e foarte util. Burețelul este de la Wet n Wild și este un burețel senzațional. L-am achiziționat luna aceasta și de când l-am desfăcut îl folosesc doar pe el și... este foarte bun, este foarte moale, n-am simțit nevoia să-mi cumpăr alt burețel. Costă 20 și ceva de lei, îl găsiți în Kendra, cred că îl găsiți și online. E un burețel, după cum vă ziceam, moale, care așează foarte bine orice fel de produs. La cele lichide mă refer, cremă, fonduri de ten, blush-uri, chestii de genul, n-ai nicio problemă cu el. Am senzația totuși că nu o să reziste foarte mult. Eu l-am mai avut odată vara trecută, de fapt primăvara trecută, dar nu mi-amintesc, știu că a fost ceva care m-a deranjat la el și cred că chestia asta, că fiind atât de moale și de plăcut pentru banii ăștia, te aștepta ca un burețel de banii ăștia să nu fie atât de mișto, dar este senzațional, fiind atât de moale, este și sensibil și se fac imediat găurele prin el, dar trebuie să fim un pic atente, să nu îl atingem unghiile, să avem grijă la spălare și, mă rog, dacă te ține o lună acest burețel, sincer, nici n-ai nevoie de altceva. Îl ador, mi se pare senzațional, vi-l recomand pentru prețul ăsta, serios, n-ai nevoie de altceva. Mai departe, la capitolul produse, mi-am reamintit cât de mult îmi place acest fond de ten de la Essence. De fapt, nu pot să zic că mi-am reamintit, pentru că eu n-am avut niciodată o părere senzațională despre el. Cumva l-am luat astăvară și n-aveam mari așteptări, am zis, băi,
posibil să fie mediocru, vedem. El spune că are finish mat și chestii de genul, ceea ce nu este adevărat, din fericire. Ideea este că e un fond de ten care arată foarte bine pe piele. M-am îndrăgostit de el de-a binelea și să știți că zilele astea tot oscilez între el și Zoeva. Și diferența de preț este enormă, asta este 20 de lei, Zoeva este 100 și ceva de lei, dar mi se pare că au cumva finish-uri asemănătoare, se așează bine pe piele, nu l-am astăzi pe față, o să vedeți în tutorialul de mâine ce port. Ideea este că îmi place și culoarea pe care o am, este nuanța 50 și deși pare închisă, mi se potrivește și în acest moment. E un fond de ten lichid care poate fi construit, e buildable. Am mai zis 10 ori, se așează bine pe față, se potrivește mai multor tipuri de ten, dacă aveți tenul uscat o să vă placă, dacă aveți tenul gras o să vă placă, dar fixat cu pudră. Cantitatea este de 30 ml și costă 20 de lei sau ceva de genul, unde e mai scump, căutați-l pe net că e mai ieftin. E un fond de ten care chiar merită și, nu știu, arată el destul de cheap, pisicile mele se bat, dacă v-ați putea opri ar fi super. Gata, vreți să fac conflictul? Ambalajul ăsta arată așa un pic cam cheap, dar nici nu contează cum arată ambalajul, contează cum este produsul, care îmi place foarte mult și e, să știți, foarte igienic și ok, pentru că trebuie să storci de aici. Pur și simplu storci, ție ce cantitate vrei, chiar mi se pare un mod de dozare foarte bun, cred că e mai bun ca pompița, discutabil, pentru că la pompiță poți să scoți pompița în sine și să mai umbli acolo cu vârful pensulei să iei, dar cred că din acesta poți să storci foarte bine. Vom vedea când va fi pe la sfârșit. Un produs pe care l-am descoperit în aceasta este anticearcănul de la Kat Von D. Îl folosesc de destul de puțin timp, dar deja am o părere și la rutina de machiaj pe care am făcut-o luna aceasta am primit niște întrebări. Mi-am dat seama că n-am dat foarte multe detalii în acel clip, așa că am zis să revin în clipul acesta și să vă menționez care e treaba cu el. Se numește Lockit Concealer Cream. Nuanța mea este L7 Warm, o nuanță care mi se potrivește perfect. E un anticearcăr cu subton galben și are 6,25 de grame pentru 130 de lei. Hai să vă zic părerea mea despre el și de ce îmi place foarte, foarte mult. E un anticearcăn care este cremos, are o acoperire foarte mare, un anticearcăn care rămâne unde îl pui cu mențiunea că se strânge un pic. Așa că dacă aveți riduri în jurul ochilor, nu cred că o să vă placă foarte mult. Pentru mine se strânge aici, în linia asta de sub ochi, unde cam toate se strâng, pentru că fiind un pliu aici, e cam greu să nu intre acolo, ar fi aproape imposibil. Și de asemenea, la finalul zilei, am aici așa uneori câte o liniuță de anticearcăn strâns, pentru că eu zâmbind n-am, se formează acele riduri de expresie și produsul se adună un pic acolo. Dar în afară de astea două, arată foarte bine. Produsul nu este cakey pe față, nu se schimbă, pur și simplu modul în care arată, în momentul în care te machiezi, așa arată până la finalul zilei, nu se mișcă de acolo, cu excepția acestor două mici, mă rog, acestor pliuri pe care le am. Arată senzațional, fixat cu pudră, permite aplicarea pudrei, poți să aplici mai multe straturi, mă rog, aș recomanda doar două, de la două în sus, cred că deja e prea mult și nici n-ai nevoie. Se descurcă bine cu cearcănele mele imense, e un anticearcăn care este de calitate și chiar îmi place foarte mult acesta. Asta e părerea mea despre el. O să vă reamintesc acest produs de la Ingrid Cosmetics, este un bronzer care costă foarte puțin, ambalajul s-a rupt, dar este foarte bun, culoarea îmi place pentru bronzing, nu pentru contur. Se întinde bine, arată bine, trebuia să vi-l menționez. Și încă un produs de machiaj mai am, după care trecem la Netflix. Nu toată paleta aceasta, pentru că nu mi se pare că este o paletă care merită neapărat, având în vedere că, într-adevăr, îmi place blush-ul acesta, dar în rest nu sunt foarte mulțumită de ce e aici, dar produsul despre care vorbim astăzi este acest anticearcăn, acest iluminator. El se numește Cookie, o să vă fac așa un swatch să-l vedeți, și este un iluminator la care, nu știu, nu aveam deloc așteptări, despre care nu aveam deloc așteptări. Așa arată el, e foarte, foarte frumos și finuț. Am crezut că o să fie genul ăla de iluminator care este extrem de fin și nu se vede, chiar dacă aplici 10 straturi, pensula udă, nu o să se vadă, nu e adevărat. E un anticearcăn cu care poți să creezi un look din acela bam, să-ți iasă pur și simplu în evidență, să arate senzațional, rezistă, bine arată, bine e cremos, se aplică bine pe tenul pudrat sau mai puțin pudrat, este un anticearcăn, tot zic anticearcăn. Este un iluminator minunat. Vă recomand, dacă îl vreți, să-l luați în variantă mică, nu așa, nu în paletă neapărat, așa vă recomand eu cel puțin. Știu că cei de la Benefit au atât variantă mai mare, cât și variantă de aceea mai mică. Cred că la mic va ajunge, pentru că, sincer, în primul rând, cine a terminat vreodată un iluminator? Eu clar nu. Sau cel puțin până... aproape am terminat unul, dar expirase de mult. Ideea e că dacă vreți un iluminator care să aibă așa tente de roz, alb, dar finuț, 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 ăsta de la Benefit este minunat.
Am revenit să discutăm și despre partea cu serialele. Zic am revenit pentru că nu știu dacă vă dați seama din ambient, lumină, chestii, cred că s-au mai schimbat câteva lucruri prin cadru, dar după prima parte a trebuit să iau o pauză pentru că gâtul meu nu mai putea. Și între timp am făcut și o ciorbă, prima mea ciorbă, dacă sunteți curioși cum a ieșit să știți că și eu sunt pentru că încă n-am mâncat. Sper că e bună. Înainte să trecem la partea cu Netflix, mi-am dat seama că ignor ceva ce este foarte evident aici și ceva ce trebuie neapărat să intre în favorite și anume această lună superbă. În momentul acesta nu are baterie și nu vă pot arăta aprinsă, dar ați văzut-o prin vloguri, vlog, nu, acum vreo două vloguri, cred că mi-am arătat. Este o lună care, de fapt e o bilă, așa, o minge într-un material, care imită luna și nu doar că imită luna, dar imită și suprafața acesteia și arată senzațional. Și cu ajutorul unei telecomenzi pe care eu nu o am aici, pot să o aprind, să schimb culorile și e extraordinară. Aceasta este primită cadou de la Corina și o iubesc din tot sufletul meu. Este superbă, seara te liniștește, adormitându-te la ea, e frumoasă, e minunată și se încarcă cu USB pe aici. Și da, stă pe suportul ăsta de lemn. Aceasta are 20 de centimetri diametru, se găsesc mai mici, mai mari, puteți să vă uitați pe internet, dar este superbă, e frumoasă rău de tot. Ce credeți că s-a întâmplat? În timp ce filmam, mi s-a făcut rău și am zis că nu mai pot să vorbesc, pur și simplu n-am mai avut putere, să zic așa. Și pentru că astăzi este sâmbătă, mâine e duminică și mâine am toată ziua foarte, foarte plină și n-aș fi avut timp să continui filmarea acestui clip, am zis acum pe seară, la ora 9 și 10 minute, să mă ridic din pat și să încerc să termin acest videoclip, pentru că ar fi păcat să nu. Așa că da, mă vedeți că sunt aici pijamale cu becul ăsta în cap, pisicile se aleargă și mă nebunesc, aoleu, doamne. Așa că s-ar putea să auziți pe fundal mașină de spălat, meci de fotbal, pisici și multe alte chestii probabil, dar vreau să continui, mi-am luat agenda și vă voi vorbi despre lucrurile pe care vi le recomand de pe Netflix. În momentul ăsta mă simt mai bine și sper să mă țină măcar 10 minute ca să țin un discurs relativ coerent, să înțelegeți ce vreau să spun, pentru că oricum mi se pare că clipul ăsta m-am cam chinuit să fiu coerentă din cauza faptului că mă simt rău, dar n-aș fi vrut să nu postez, vă zic sincer, așa că sunt aici, lupt, sper să iasă bine. Nu știu dacă am apucat în clipul pe care l-am filmat azi, adică în bucata de mai devreme, să vă pomenesc luna, dar parcă da, lampa cu lună pe care am primit-o, parcă v-am zis, nu de ea, da, cred că v-am zis. Vreau să reîntăresc faptul că este extraordinară, o ador. Luați-vă o lună, aveți nevoie de ea. Bun, hai să trecem la partea cu Netflix-ul. Stați că mi-am mai amintit ceva. Până la Netflix vreau să vă recomand două feluri de dulciuri pe care eu le ador perioada asta și anume înghețata Ben & Jerry's. Dacă vă duceți prin Carrefour Market, s-ar putea să o găsiți la 16 lei. Este genială, este minunată. În momentul ăsta am un congelator cookie dough și aia cu brownie și este minunată. Luna asta mi-am reamintit cât de mult îmi place, fiindcă nu mai cumpărasem de ceva timp. E cea mai bună și de asemenea vreau să menționez în favorite pentru că ne-am mega impresionat cheesecake-ul pe care l-am făcut în vlogul trecut, cred săptămâna trecută, dacă nu mă înșel, în weekend. Wow! Am cumpărat acum ceva din un cheesecake de la Lidl și vi l-am arătat într-un haul de cumpărături. Cred că era un cheesecake din săptămâna americană sau ceva de genul, care putea fi lăsat la dezghețat timp de 5 ore și să-l mănânci sau puteai să-l faci la cuptor, să-l lași să răcească și să-l mănânci. Noi l-am făcut la cuptor și bine am făcut pentru că s-a format o crustă superbă, așa minunată de, în jurul lui, jurul cremei de fapt. Și noi l-am mâncat cu gem, v-am arătat în haul, vreau să-l bag în favorite pentru că este delicios, este cel mai bun cheesecake pe care l-am mâncat vreodată și nu te-ai aștepta. Chiar avea gust de brânză, avea consistența perfectă, big like. Mi-a plăcut foarte mult. V-am zis, dacă sunteți pe la Lidl în săptămâna americană și vedeți un cheesecake congelat la 20 de lei, luați-l pentru că o să vă placă la nebunie. Oare vă plac pijamalele mele? Și părul meu? Da, așa arată un om care a stat toată ziua în pat. Trecând acum la Netflix, v-am zis că ne-am luat luna aceasta din nou Netflix și am redescoperit așa cam cum și ce se întâmplă și câte lucruri au apărut noi, este incredibil. Și ne-am uitat la câteva chestii, dintre care vreau să menționez două show-uri de stand-up care mi-au plăcut la nebunie, pe care le recomand oricui pentru că sunt amuzante. Asta e mașina de spălat. Bun, în primul rând am observat că îmi plac foarte mult unele show-uri din America și că sunt anumiți prezentatori din ăștia TV din America care sunt extrem de talentați. Și aici pot să enumăr pe Ellen, pentru că despre ea este vorba. Cred că o știți, are The Ellen Show, cred că se numește, și îmi place foarte mult să mă uit, vin vedete, fac tot felul de chestii, vorbesc. Îmi place mult și îmi place mult de ea în sine. Este un personaj, nu e genul de prezentator care joacă doar rolul de
nu știu cum să zic, jurnalist, adică pune întrebări, persoana aia răspunde, nu, este foarte, foarte talentată la ceea ce face și place la nebunie. Și când am văzut că are un show de stand-up care reprezintă revenirea ei după 15 ani de când n-am mai făcut stand-up, am zis, vreau să-l văd. Mi-a plăcut la nebunie, e foarte amuzantă, e un personaj, personalitatea este extraordinară. Sunt multe glume cu care pot să rezonez, multe situații și povești, asta îmi place cel mai mult, că pot să rezonez cu ceea ce spune. E foarte amuzantă, vă recomand. Și cealaltă persoană a cărui show de stand-up l-am văzut este Pete Davidson. Probabil știți acest nume pentru că este unul din foștii iubiții ale Ariane Grande. A fost un întreg scandal că s-au despărțit. În fine, nu știu ce părere aveți voi despre el. Eu cumva nu aveam neapărat o părere. Mi se părea că el a fost cumva o victimă a conjuncturii. În fine, nu se mai să discutăm despre mondenități. Dar el, ca și meserie, să zic așa, este stand-upper. Și eu m-am uitat în trecut la un show de-al lui, mi-a plăcut, a fost drăguț, am văzut că are pe Netflix show-ul, având în vedere că îl și știam, am zis hai să ne uităm, ne-a plăcut super mult, a fost de asemenea foarte amuzant, a fost mai amuzant decât la Ellen, am râs ceva mai mult și glumele lui se duc și într-o zonă poate un pic mai, nu știu cum să-i zic, sunt glume un pic mai negre, e umor un pic mai negru față de la Ellen, dar dacă e pe gustul vostru, eu zic să vă uitați, e umor din ăsta tineresc, mai și povestește multe chestii foarte amuzante, trebuie să fiți atenți și o să vă relaxeze cu siguranță, eu chiar m-am distrat, nu mă așteptam să-mi placă atât de mult, dar chiar mi-a plăcut și o să fiu atentă pe mai departe la show-urile lui. Lumina asta mă face să par că am capul imens, nu că n-ar fi adevărat, dar să ignorăm chestia asta. Cam asta cu show-urile de stand-up deocamdată. Am văzut că sunt foarte, foarte multe. Probabil voi mai urmări și o să vă zic ce mi-a plăcut. Și acum vreau să vă prezint două seriale care ne-au plăcut foarte, foarte mult. Pe unul dintre ele l-am terminat într-o seară. Nu mai știu câte episoade aveam. Acesta se numește, stai să văd, Secretele Sexului. Și practic știu cum sună, dar de fapt nu e cam ceea ce sună. Practic sunt episoade axate pe un anumit subiect legat de chestia asta, gen contracepție. O să aflați foarte multe chestii despre anticoncepționale și tot felul de chestii și sunt abordate practic toate subiectele, nu știu dacă toate, dar majoritatea subiectelor care țin de sex și este foarte, foarte educativ, mi se pare, afli chestii noi, mi se pare chiar genul de serie pe care ar trebui să o vezi de mai multe ori ca să înțelegi bine informația și de foarte multe ori, deși am auzit multe chestii de-a lungul vieții mele, am rămas gen, ia uite, nu știu chestia aia. Așa că foarte tare mi-a plăcut și ne-a ținut pe amândoi foarte atenți, ne-am uitat împreună la chestia asta, așa că poate plăcea și unei fete și unui băiat. Primul episod este foarte interesant, sunt oameni care își relatează povestea, ating tot felul de subiecte de genul fantezii, întâmplări, probleme, lucruri de genul acesta pe care poate n-ai curaj să le discuți cu cineva. Și sunt prezentate acolo într-un mod foarte argumentat, informativ, chiar mi se pare drăguț și fie că ești adolescent sau adult sau, nu știu, și ai întrebări sau vrei să-ți verifici anumite informații sau vrei să afli, ce știu eu, nu știu, experiența altcuiva, eu recomand să vă uitați la această miniserie. Nu mai știu câte episoade avea, 4, 5, 6, ceva de genul, dar noi într-o seară le-am dat gata, plus s-a gândit că nu e destulă gălăgie cu mașină și ce mai fac ele și s-a dus la litieră. Să-i lăsăm un pic de intimitate ca să termine. După două zile jumate s-a calmat și puf, hai să continuăm și cu ultima recomandare de pe Netflix. Și anume, serialul Easy. Tot așa are cumva o legătură cu viața sexuală și cu experiențe de genul acesta, dar nu este în, cum să zic, în aceeași zonă. Ce v-am zis mai devreme e cumva un documentar, ceva de genul, și ce este acum este un serial cu personaje, cu scenariu. Cumva serialul acesta Easy este diferit față de orice alt scenariu, eu, serial, da, așa pe care l-am văzut eu vreodată, pentru că seamănă extrem de mult cu realitatea. Dacă în seriale de obicei realitatea știți că este un pic exagerată, se întâmplă anumite evenimente care nu prea le vezi în viața cotidiană, ei bine, în serialul acesta Easy lucrurile sunt aproape identice cu realitatea, lucrurile se întâmplă exact la fel, practic nu se întâmplă nimic extraordinar să fie un eveniment din ăla, nu știu, într-un episod să fie ceva bum, se întâmplă ceva, oh my god, toată lumea e leșinată, ce se întâmplă, ci pur și simplu urmărești în fiecare episod viața unor oameni cât se poate de normal. Niște oameni care cu siguranță trăiesc în 2020, pentru că veți vedea că este vorba de foarte mult, nu știu, homosexualitate, să zic, vă sună ciudat, dar intră mult și în zona asta, nu e doar ideea de femeie-bărbat, sunt, cred că
sincer până la sfârșitul serialului. Probabil să mai și apare episoade, dar în fine, o să trecem cam prin toate lucrurile. E vorba despre, nu știu, copii, înșelat, relații deschise, relații închise, foarte multe lucruri, dar povestite, relatate, exact așa normal, oamenii se comportă extrem de normal, adică nu-i, v-am zis, nu știu, e un serial care îți dă un anumit confort, pur și simplu e relaxat, dar și se întâmplă multe lucruri interesante, cred că este 16 plus serialul, dacă nu 18 plus, dar cred că 16 plus totuși, și mi se pare chiar un serial foarte interesant, noi mai avem foarte puțin și îl terminăm. Da, chiar mi se pare un serial fain, diferit față de tot ce am văzut eu până acum, adică ce am văzut? Am văzut Sex and the City, care da, avea legătură cu realitatea, dar erau niște femei axate doar pe a cunoaște parteneri, și despre asta era vorba, Prison Break, vă dați seama, o evadare dintr-o închisoare, lucru care Sfinții Rejectori se întâmplă în viață, dar în serialul ăsta este fix vorba despre viața reală, cu situații, momente plăcute, neplăcute, dubioase, e vorba și de Tinder, sunt atinse multe subiecte care chiar mi se pare interesante. Dacă n-aveți ce face în seara asta, că tot e duminică seară, după ce terminați clipul meu și poate mai aveți pe alte fete de urmărit pe YouTube, vă recomand să deschideți Netflix și să-i dați o șansă acestui serial dacă vi se pare că e pe gustul vostru din ce v-am povestit. Pentru că e posibil să vă placă, să vă relaxeze, e chiar interesant și o să vedeți că are un mod foarte interesant de a fi. Pe mine m-a surprins un pic și eram așa un pic confuză, în sensul că episoadele nu pare că au legătură între ele până când la un moment dat încep să aibă legătură și nu vă zic mai mult pentru că nu vreau să vă dau spoilere. Atât, alte filme nu cred că am văzut în asta. Dar acum că avem Netflix, urmează să mai mergem poate și pe la cinema, deși având în vedere că avem un TV destul de mare în cameră, nu mi se pare, nu mai mi-e dor de cinema. Bine, cam atât pentru astăzi. Mă bucur enorm că am reușit să filmez clipul ăsta, fiindcă m-am chinuit toată ziua după ce am filmat tutorialul de luni, în care am tăcut și practic o să fac voiceover-ul, sper să reușesc să fac chestia asta. Și m-am apucat de clipul ăsta și am încercat să-l filmez de multe ori și nu-mi ieșea, mă frustram. Cred că vă imaginați cum e foarte neplăcut și nici nu mă simt bine. Mă bucur foarte mult că am reușit să fac un pic de, nu știu, forță, să-mi adun forțele, ce drept am mâncat vreo 5 portocale mai devreme și acum cred că sunt un pic așa de la vitamine, dar mă bucur că mi-am adunat forțele, am reușit să filmez și partea asta, îmi cer scuze dacă vă deranjează cum arăt față de prima parte a clipului în care era un pic mai ok și cu lumină și cu outfit și cu toate, dar nu știu, așa arăt, așa mă simt, adică, și nu știu, e cumva real și cumva duce și cu zona asta de vlog. Bine, mulțumesc foarte mult că v-ați uitat la clip, sper că v-au plăcut favoritele lunii februarie. Spuneți-mi în comentarii tot ce vreți voi, ne auzim acolo. Da, să aveți o duminică frumoasă și ne revedem mâine dimineață. Pa, pa!